кирпичом, так что ничего, знаешь. Thank you.
Bună ziua! Bună ziua cu sărbătoarea! Mulțumim de ziua! Bună ziua! Thank you.
și un grai ce n-are moarte. Când ai cum, zice părinte, doamna volontier, noi suntem acum oameni, cu partea oficială. Cât avem un sat de parte și un grai ce n-are moarte. Când ai cum, zice părinte, mai există lucruri sfinte. Cât trăim pe acest pământ, adică Tudor Chiriac versul Nicolae Dadija, Iurel Burlacu și corul Vocile Primăverii. Nu cunosc un dar mai frumos din partea unui musafir străin decât acela de a-mi elogia țara în limba casei mele, spunea Grigore Viel. Dați-mi voie să-mi invit cu un mesaj de salut pe președintele Uniunii Scriitorilor din Republica Moldova, domnul Arcadie Sucedean. Luminoasă emoție de la sfârșitul verii de 30 de ani încoace, care se numește limba noastră cea română, limba română, sărbătoarea limbii române. Este o sărbătoare. O sărbătoare cu un gust dulce amar, totuși sărbătoare. O sărbătoare, așa cum s-a mai spus, o sărbătoare lucrătoare. Am putea spune și altfel puțin. O sărbătoare luptătoare. De ce luptătoare? Pentru că limba română la noi încă mai, se mai află uneori în rol de cenușăreasă. Oricât de paradoxal ar fi, la ea acasă. Și când spun acest lucru, bineînțeles că mă refer la faptul că limba română încă nu are circulația și recunoașterea unei limbi de stat la ea acasă. Adică ar fi bine să aibă o arie mai largă, mai extinsă, să pătrundă în toate sferele societății, în instituțiile de toate gradele. Limba română este legătura care ne ține pe toți uniți și este în toate zilele vieții noastre cartea de identitate. Așa cum albina regină ține întregul roi și organizează în jurul ei întreaga colectivitate de albini, la fel și limba unui popor, în cazul nostru, limba română, ne ține pe toți uniți. Neagu Giuvara, un mare istoric și om de cultură, în cartea lui Scurtă istoria românilor, scria cam așa. Notați acest aspect, fiindcă el nu este subliniat îndeajuns. Noi suntem singura țară mare din Europa a cărei unitate este asigurată de limba română. Iar eu aș îndrăzni să merg mai departe și să spun, suntem singura națiune ai cărei reprezentanți, oriunde s-ar afla ei, la București, Timișoara, Iași, Craiova,
Chișinău, Tiraspol, Cernăuți, Herța, ne leagă pe toți limba română. Și când spun acest lucru, am în vedere aceeași limbă română, cu deosebiri insignifiante, neînsemnate de pronunție și de vocabular. Și acest lucru, bineînțeles, ține de miracolul românesc. Eu vă doresc o zi frumoasă. O zi plină de emoții. Iată, aceste emoții ne le-a trezit cântecele. Cântecele de acum 30 de ani. Cântecele, dacă vreți, ale trezirii noastre naționale, ale reînvierii noastre naționale, dar și a vârstei, în cazul meu, a vârstei mele, tinere. Eram tineri acum 30 de ani. Eram revoluționari. Credeam că schimbăm lumea. Și am schimbat multe lucruri. Dar anumite victorii ale noastre n-au triumfat. Au fost roadele luptei noastre, din păcate, au mai fost confiscate și deturnate. La mulți ani, limba română! Mulțumim, domnule Sucedeanu. Cu un cuvânt de salut, invităm viceprimarul municipiului Chișinău, domnul Ilie Ceban. Bună ziua, stimați cetățeni, dragi prieteni, vă aduc sincere felicitări cu ocazia Zilei Naționale, Ziua Limbii. Ziua de 31 august este ziua când aducem omagiu clasicilor care au lăsat moștenire o valoare națiunii. Noi suntem cei care învățăm copiii cum să vorbească, cum să citească frumos, este ceea ce ne reprezintă. Astăzi dăm startul unei zile pline de emoții, unei zile care va aduce tălmăcire a sărbătorii naționale și vă aduc sincere felicitări din partea primarului general, din partea primăriei municipiului Chișinău. Încă o dată felicitări. Mulțumesc! Mulțumim! Salutăm prezența aici în grădina publică Ștefan cel Mare, delegației de la Biblioteca Județeană Octavian Goga din Cluj, România, și a unor personalități și asociații culturale transilvanene, datorită cărui fapt a fost deschisă prima bibliotecă de carte românească Transilvania, filiala Bibliotecii Municipale Bogdan Petrecei cu HD-ul. Momentul inaugurării unei biblioteci de carte românească la Chișinău, fondatorii l-au trăit acum 30 de ani, în data de 29 august 1991. De atunci, biblioteca a devenit un izvor activ al spiritualității românești la Chișinău. Darul de zeci de mii de cărți românești și implicarea specialiștilor clujeni a fost de neprețuit pentru intelectualii de la Chișinău, sectorul Ciocana, care au avut în anii 90 pentru prima dată acces la texte în limba română cu caractere latine. De această bibliotecă sunt legate nume ale culturii naționale, adevărați ctitori ai spiritualității românești. Vă urăm bun venit la Chișinău astăzi, 31 august 2021. Doamnelor și domnilor, dați-mi voie să-l reinvit în scenă pe Viorel Burlacu. Vă salut și eu încă o dată. Limba română este sărbătoarea de astăzi și indiferent de apartenența etnică a dumneavoastră, vă rog să iubiți această limbă și să ne bucurăm de asta. Niciodată nu zi, niciodată, după noapte zi, încă o dată, peste munți și câmpii al meu tată, peste dealuri și vii a mea mamă, unde umbli ce caz amintire, între
între mări și Carpați e iubire. Și străini și încă frați în neștire, risipiți adunați, risipiți adunați în nemurire. Doina și Steaua din cer e iubire. Haideți cu toții! Graiul meu plin de mister e iubire. Ștefan cel mare și sfânt e iubire. Un tricolor pe pământ e iubire. Restul contează, dar neimportant. Restul contează, dar neimportant. Ce mai contează și e important e iubire. Eminescu din vers mai cuvântă, Ion și Doina lipsesc, dar mai cântă. Ce-a mers, ce n-a mers, mai frământă. Undeva-n univers, țară sfântă, cu-o tripoartă din viață inuire. Un țăran și doi cai pe pământ.
luam un șer de casă. V-am luat un parc când ascult și dintr-o în somn o să cad. Și departe este mama, lune când vă să trebui grăbi. Un schimbat doritesc mă-n presoară, auzi ce-a ajuns propotul. Tropa drog prin oraș, șopătă-n galon, un țăran și doi cai, tropa-tro prin oraș, șchiopătă-ntr-un galon, un țăran și doi cai, tropa-tro. S-au ajuns în orașul cel mare, n-am curajul măcar să cobor, să-mi zic eu. Mi-e rușine mai mult decât voi. Și într-o carte poșteană când scrie poșteană de ea și de rai. Voi află că am murit pe șosea lună când sub o criză în cai. Tropa-tro prin oraș, șchiopătă-ntr-un galon, un țăran și doi cai, tropa-tro. Haideți împreună! Tropa-tro prin oraș, șchiopătă-ntr-un galon, un țăran și doi cai, tropa-tro. Limba română. Vă mulțumesc. Prezumiți limba română. Vrem să ne spuneți dacă așa eu tradițional, cum rugăm toți oficialii de Ziua Limbii Române, spunea De ce trebuie să existe tradițional, să întrebați, știu poezii sau nu știu poezii? Am învățat la școală poezii, știu poezii, însă nu cred că e momentul unde trebuie să recităm poezii. Sunt lucruri... Sunt două versuri despre limba română, de exemplu. O altă ocazie. O să-l întrebați pe domnul primar, eu astăzi am fost delegat să particip la acest eveniment. Avem în tot orașul organizate, în toate sectoarele, diferite evenimente și respectiv aici am fost delegat eu să particip. Când, de ce, unde este domnul primar, o să-l întrebați pe domnul primar. Dragi prieteni, cei de aici din parc, care au rămas și cei de acasă, este mai pomenit ca să ne unim astăzi toți, să ne unim sub emblema limbii române, pentru care s-a luptat, pentru care unii și-au dat chiar viața, alții au...